Sunt într-un sector în care aproape că n-am nicio șansă. E mâncat. Copt, îți vai mama mea. Ce faci, mă? Te antrenezi? Bărule, bățu. Du-te, tată, du-te, dică, du-te. Du-te, dică. Nu vreau. Hei, salutare! Anul trecut am lansat acest canal de YouTube din dorința de a fi mai bun și de a documenta parcursul nostru în materie de pescuit. Nu e neapărat un canal unde înveți să pescuiești, mai degrabă unul în care vezi ce greșeli să nu faci. Am creat și un canal de Discord unde putem discuta mai multe materie de pescuit. Găsești link în descriere. Te așteptăm și pe tine. Targetul a fost de 1000 de subscriberi, iar anul acesta am ridicat ștafeta la 3000. Dacă vrei să ne susții, poți da cu metodul în plăcuța de subscribe. Și dacă nimeri și clopoțelul, afli între primii când postăm un vlog nou. Hai! Îți urăm fire întinse și să nu scapi crapii la mincioc. Fish on! Bună dimineața, oameni buni! Bine ați venit la prima brăilă / concurs pe care o susținem în acest an 2025, organizat de către Mădălin de la FMR, Mădălin Feraru, pe lacul Nucetu. Suntem în 29 ianuarie 2025, asta ca să rămână posterității. Nu v-am mai filmat cum am făcut nada, dar o să vă spun cu ce o să pescuiesc în acest concurs, pentru că am vrut să mă pregătesc să fiu gata la timp. O să pescuiesc cu un amestec de Amazon Green și o cupă Amazon Green și jumătate Champion Pro, cum ar veni. Deocamdată ne clipsăm malul opus, cred că sunt maxim 100 de metri până în malul opus. Am tras standul cu numărul 20. Vărțunul a tras standul cu numărul 19, de suntem unul lângă celălalt. Și deocamdată dau 2-3 metoduri să văd dacă am ceva agățătură în standul opus. Am mai pescuit pe standul 20, nu, am pescuit pe standul 21 până acum, niciodată pe standul 20. Văruțul a pescuit pe standul 20 și știu că avea ceva agățătură în stânga. Astfel că acum îmi sondez puțin stuful să văd care-i treaba, după aia îmi fac și o lansetă în 3 sferturi și vado și o să dăm drumul cu nădirea grea. S-a dat startul la nădirea grea, o să duc și eu 3-4 metoduri acolo în stuf. Deși e iarnă, vă întrebați de ce nădesc, că e bine, m-am mai antrenat aici chiar acum câteva zile. Și balta asta, când e călduț, se comportă uneori ca primăvara și ca vara, în mijlocul iernii. Deci, uneori merită să riști să nădești, pentru că dacă l-ai acolo, îl ții acolo. Dacă nu l-ai și vine, îl ții acolo. Plus că eu consider că deja s-au obișnuit cu bubuiala ei. Ce bun a fost asta! Nădim și revenim. Oameni buni, a început concursul. Îi dăm acum și cu prima aruncare. Sper să fie una bună. Perfect. Da drumul la ceas. Fire întinse, vărule. Și așteptăm. Este ora 9:30, dragilor. Suntem la a doua aruncare. Pe prima asta 20 de minute, fără nici măcar un țac. O să mai încercăm pe a doua. Dacă nici pe a doua n-avem niciun țac, o să schimb metodul. Pentru că mi se pare că am unul de 80 de grame și mi se pare că e cam mult pentru zona aia acolo. Mi se pare că intră în măl. Și atunci o să găsesc o variantă să dau ori cu un metod de 60, ori un metod cu talpa mai lată, ca să nu-mi intre în măl. O să mai experimentez. În prima oră vreau să văd dacă îmi răspunde malul, dacă nu mă retrag încet, că poate reuși să prinde pe
vadul din 3 sferturi ceva mai îmbrăcat și atunci nu va trebui să mai folosesc de mal dacă mănâncă ceva mai îmbrăcat la 3 sferturi. Este un stand destul de greu, ne batem cu standurile 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 și eu 20, ceea ce din start ne oferă, adică dacă fac 8 sector sunt mulțumit. Este foarte greu, sunt pescari foarte buni care au tras standurile alea favorite. Dar este o brăilă, ne antrenăm, este foarte bună ieșirea. E ca o simulare pe care o dai înainte de concursuri mai importante. Să sperăm că atunci o să tragem standuri mai bune și suntem și pregătiți să le facem față. Deocamdată începem așa mai lejer. Cam asta e abordarea mea. Strategia, am o strategie neapărat concretă, e încă iarnă. Deși pănucetul, pescuitul ăsta de iarnă uneori nu prea e relevant cum ar veni, pentru că e o baltă care dacă merge, uneori iarna se comportă ca și cum ar fi vara. Parcă simt o mică trăsătură. Standul pe care l-am tras nu cred că are 100 de metri, are 88 de metri până în mal. Din păcate nu am două de 3.9, am doar un 3.9 deocamdată, va trebui să-mi achiziționez unul nou. Fiindcă dacă aș fi avut două, mi-aș fi clipsat unul în 3 sferturi și unul direct în mal și aș fi pescuit cu 3.9, așa că am luat 4.2 să pescuiesc cu el. O să rezolvăm problema asta cât de curând. O să mai îmi iau un catcher. Acum știți cum se spune, dacă tu pescuiesc cu 4.2 măcar să am mai multă precizie, chiar dacă pescuim la 80-90 de metri. Partea bună e că acest 4.2 îmi dă un pic mai multă precizie, chiar dacă pescuiesc la 90 de metri. O să pescuiesc de pe scaun, să dau în zona în care îmi doresc, relativ, că mai sunt unele pe lângă, nimeni nu e perfect, dar în principal se simte că pot să pescuiesc un pic mai precis. Cam atât deocamdată. O să revenim când o să avem ceva activitate. Dacă o să avem activitate, de Doamne să stingem lampa. Avem și prima trăsătură. Am plecat la 15 minute. 14-15 minute. Filmam ceva detalii cu camera cealaltă, pe care am lăsat-o închisă ca să pot să iau trăsătura. Și aveți cadru doar din GoPro, îmi pare rău. Anul trecut mi-am propus să mă focusez mai mult în a scoate captura decât în a filma-o, pentru că de foarte multe ori am încercat să mă duc pe cameră să o aprind și am pierdut peștele pentru că m-am făcut mișcări greșite. Asta e. Cred că e un caras ceva. Rentabil însă. Și avem și primul pește într-un concurs pe 2025. Bam. Este, bă, am spart lampa, bă! Mi-am schimbat metodul din 80 în 60 de grame, pentru că mi se părea că se înfundă cel de 60 de grame și ghiște după prima aruncare am avut și trăsătură. I-am pus un înaintaș de 0,24 la asta și am făcut nodul cam grosier și nu-mi place cum trece până în camea gață. Cred că i-am lăsat mustățele alea un pic cam lungi, o să le mai tai eu. Hai să dăm una. Asta am nevoie să fie bună, neapărat. Luăm poziția. Și așteptăm. Oameni buni, este ora 11:35. Avem un pește până acum. Balta nu merge strălucit, adică s-au prins pești, dar mai sunt și oameni care n-au prins. Probabil o să prindă până la final, însă
Cred că este genul ăla de concurs unde dacă joci bine cartea și te vizitează ceva într-o oră, poți face diferența. Nu cred că, cu siguranță na. E chestia asta că tragi un stand favorit, te bucuri de treaba asta și profiți de el, dar având în vedere vremea și cum să comporte el pe o vreme de genul, cred că nu există cu adevărat un stand favorit. Poate o combinație în asta de stand favorit cu inspirație și cu noroc. Vremea este superbă. Cred că sunt undeva la 10-11 grade afară. Probabil se va mai încălzi. Nu știu exact, stai să mă uit. 8 grade. Probabil se va mai încălzi. Deocamdată sunt lipit de stuf. Mai stau acolo 8 minute și după aia o să încep să stau câte 2-3 trăsături pe vad, pe fiecare vad în parte. Să văd, poate răspunde pe undeva la intercepție. Malul este mort, vărul n-a avut nicio trăsătură. Tipul dinaintea lui cred că n-a avut nici el nicio trăsătură. Am prins eu, a prins standul 21, are un crab la vreo 2 kg jumate și unul la 1 kg. Deci intră din ăștia de plânge mama lor după ei pe acasă. Dar ăsta e pescuitul. E pescuit de iarnă, pescuit de așteptare. Am tot căutat zonele prin mal pe acolo, m-am dus stânga-dreapta. Tot încerc să-mi dau seama, poate mai agăț unul, cine știe. Trebuie profitat de orice trăsătură că va fi un concurs greu. Din start vă spun că nu fac nicio speranță să prind vreun podium sau vreau doar să pescuiesc, să fie bine, să mă distrez, să fiu sigur că am făcut tot ce puteam să fac astăzi. Partea bună e că am scăpat de lampă. Dacă am scăpat de lampă, suntem fericiți. Este aproape 12:30. În continuare, balta merge foarte slab, sau cel puțin din informațiile pe care le am de până acum. Cred că s-a mai ciugulit pe aici pe acolo, dar la fel peștele este foarte apatic. Am stat 2 trăsături în 3 sferturi, mai am vreo 7 minute pe a doua trăsătură. O să mai stau 2 trăsături aici pe vad, după aia mă întorc înapoi în mal și o să stau 2 acolo, 2 acolo, 2 acolo, 2 acolo, 2 acolo, 2 acolo. O să-l caut pentru că asta e singura șansă pe care o am. Sau cred eu că asta e singura șansă pe care o am. Prea multe nu pot să fac. Mă gândesc dacă tot am timp să vorbesc puțin despre echipament. Astfel că o să... Ba, ce era să scap GoPro în apă. Să nu faceți așa ca mine niciodată. Dacă tot suntem la bățul de 3.9, vorbim un pic despre el. Pescuiesc un catcher performance de 3.9 de 120 de grame. Echipat cu un Shimano CI4 plus și un fir de 0.25 sau 0.26 de la Shimano Technium. Nu este varianta Invisitec, este varianta neagră. Asta pentru partea de 3 sferturi. Plecăm. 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 Tu te dică. Trecut. Tu plecăm. Nu vreau. Nu vreau. Ei bine, oameni buni, îmi pare rău că trag acest cadru și îmi vedeți spatele, dar e soarele într-o poziție în care nu prea pot să orientez unghiul altfel. M-am gândit să vedeți totuși și balta, că dacă vă trag din lateral și vedeți numai standul meu, vedeți un pic de apă și nu... Parcă nu-ți dă așa senzația că ești la pescuit. Și știu că mulți dintre voi vă mai uitați la mizeria asta de vlog ca să vă mai omorâți nervul, să vă mai omorâți microbul. Ce să mai lungim? Ne pregătim să atacăm vadul. Intru pe vadul scurt, unde l-am tonădit. Înainte să intru pe vad, aș da o metodă acolo de întreținere așa. Hai să intrăm pe vad. Așa. Probabil sunt și oameni care încă sunt la început cu Method Feeder-ul. Nu știu dacă am mai spus-o prin vloguri, dar mă gândesc că n-ar fi rău să arăt cum să punem markerul pentru vad. Ai aruncat, e în clips, scoți markerul,
ți un marker din ăsta, îți dai pe fir, îți dai o parte mai lungă, așa, știi? Ba. Mie nu-mi place să-mi las bubițe din astea. Așa, dau cu una pe ele și pic. Bun, și acum ăsta l-am luat anul trecut și cred că îl mai folosesc cel puțin 2 ani, dacă am grijă de el. Scoatem clipsul. Și slăbim frâna. În caz că nu știți la ce să folosește markerul ăsta, e bine, markerul ăsta te ajută în momentul în care pescuiești tu pe vad. De obicei pe vad există riscul să ai trăsături mai violente, pentru că pescuiești până în 40 de metri, să spunem, în teorie. Și având trăsăturile astea violente, există riscul să-ți rupă din trăsătură dacă stai în clips. Astfel că este mai bine să-i dai cu un marker, te-ai declipsat, dai drumul la frână în momentul când trage peștele, el și afir. Tu un drill poți să-l clipsezi la loc sau aduci peștele, îl bagi în juvelnic și mai lansezi odată și te clipsezi din nou unde erai clipsat văzând markerul. Astfel, pe întreaga partidă, tu ai mai multe șanse să pescuiești în același loc. Cam de asta se folosește markerul, în cazul în care nu știați sau în cazul în care nu ați pescuit cu marker, cam așa se folosește markerul. Citește gazeta el. Vărule, bățu. Ce faci, mă, citești gazeta? Așteptăm. Acolo e vărul. Aici sunt eu. Și acolo e peștele. Sau 14 undeva. Măi, oameni buni, ne vizitează și vântul. Eu sunt pe vad acum. O să mă clipsez. Boțos, mai firul ăsta de 0,26. Clipsez vadul. Îi dau 2 metoduri și plec. Poate mai revin spre final de concurs. Dar n-am mișcat nimic. Niciun piuit. Nimic. Hap. După dulap. I-am dat unul. Îl dau și pe al doilea. Nu mănâncă. Nu vrea el, e anemic. Mai dăm unul și în 3 sferturi. 1-2. Deci ne ducem direct în stuf. Facem, încercăm combinații de 2 luate câte 3. Nu ne lăsăm. De asta venim, ca să învățăm. Hai, varos, la treabă. Hai că avem trebușoare. Nasol e că acum bate vântul. Ia să vedem noi. Trebuie să dau un pic în dreapta că am vânt. Ia-o pe vorul meu. A luat plăcuța gagiu. S-a auzit bong. Ce faci, mă? Te antrenezi? Bullseye.
A spus că ești mai bun la tir decât la pescuit. El crede că are la valieră. Aoleu. A luat plăcuța Gagiu. S-au zis zbâng. Bă, îți rup bățul, mă. Bă, îți rup bățul, mă. Încet. Puneți în prosop pe mână și trage de fir. Și poate cedează de undeva. Altfel rup mulineta. Nu vreau să ascult. Hai să ne întoarcem la pescuitul nostru. Nu mi-am luat un counter, hopa, ca să țin pontarea la pești. Mi-am luat 3 countere ca să țin pontarea la kilograme la pești. Crezi că pot să marc 2 kg pe 3 countere? Ia uite pe mâncare gura lui. Să mișc calea, da, uite. A luat ceva de acolo. Du-te, tată, du-te, mică, du-te. Haide, mă, du-te și tu. Vărul azi n-a avut o zi prea inspirată. Mai sunt și zile de-astea. Da, dacă... Hai să număr de câte ori. Deci vărul n-a agățat o dată, nici de 2 ori, nici de 3 ori, de 4 ori. Îl punem aici, counterul, ăsta e counterul lui vărul. Da. Bă, balta frumoasă pentru 29 ianuarie. Cumva gradele astea cred că au fost și Inger și Demon astăzi, pentru că na, a dat și el cu botul de căldurică. Pe ăsta îl mai las până la 20 de minute, că am dat-o bine lipit acolo. Ca să înțelegeți ce am făcut, am luat toată zona aia, mai întâi m-am dus în dreapta, după aia am dus la mijloc și după aia în stânga o trăsătură, să văd totuși dacă e pe vreo zonă pe acolo cantonat sau dau în botul lui sau nicio treabă, niciun țac. Nici nu știu dacă să mai rămân aici în mal, să nădesc și să rămân acolo, că am mai multe șanse, că e zona din care mănâncă cel mai comun acum în perioada asta, sau să mă duc în 3 sferturi. Ideea când din 3 sferturi ai șansa să e ceva mai îmbrăcat. În teorie cam în perioada asta trage acolo în 3 sferturi. Nici nu știu. Total o ieșire interesantă, spun eu. Ca număr de ordine am avut numărul 32, ca numărul de stand 20, după cum v-am spus. Mă așteptam la un stand din mai în stânga, așa aveam eu instinctul că o să trag. Am tras fix la mijlocul bălții. Standurile astea 20 și 21 n-au fost foarte prietenoase cu noi până acum, deși este o distanță abordabilă. Astăzi am pescuit majoritatea de pe scaun, ceea ce este o premieră. Niciodată până acum de când pescuiesc la feeder nu am mai pescuit exclusiv de pe scaun toată partida și cumva mi-am mai adus aminte din învățăturile lui Mihai. Și când spun învățăturile lui Mihai, dacă încă n-ai apucat să te uiți, am făcut un vlog în care am învățat să castez alături de Mihai Perianu, adică el m-a învățat cât de cât. În continuare sunt într-un proces continuu de a-mi îmbunătăți precizia, distanța, direcția castingului. Nimeni nu s-a născut învățat, e un proces destul de lung pe care, dacă vrei să ai rezultate, te invit să-l urmărești. Și mi se pare un vlog foarte bun, care are destulă informație și ajută. Este 14:21, mai avem o oră și 40 din concurs. Să sperăm că o să mai înțepăm ceva. Până atunci eu mai încerc. Dacă se apară ceva, cu siguranță o să aflați și voi. Am dat cu 1 metru mai așa, mai ieșit din stuf. Poate.
Bă, unde duci mă lanseta aia în spate? Văruțul își clipsează stuful. Și acum ea are frică de el numai. Se apropie așa din cetul cu cetul. Încetul, nu cetul, bă, că despre el. Numai bine că e fix. Singura umbră de pe toată balta eu am prins-o. Dacă mai ținea o oră, vărule, tundeai stuf. Dacă mai ținea o oră concursul, tundeai stuful ăla din fața ta. S-a enervat rău de tot. Eu încă mă uit la vârful ăsta. Nu vrea să pleacă, mâine o să-mi treacă. Nu vrea. Hai, bă, pleacă. Pleacă, tată. Perfect. Stop joc este 14:50. N-avem ce să facem, o să stăm cam 13 minute pe trăsătură. Cine știe? Poate îl găsim în mai multe zone, sau poate chiar pleacă asta. You may never know. Vârțul ne face TikTok-uri, el e șmecher. Chiar așa, o să vă lăsăm și noi socialele noastre în descriere. Nu uitați că avem un canal de Discord unde vă puteți alătura. Și Discordul ăsta e un fel de WhatsApp pentru lumea asta, gamingului. Cei care sunteți cu treaba asta. Cine nu ne găsiți aici, puteți să ne lăsați un comentariu, un like, un share, noi nu ne supărăm. Nasol e când tot muți distanțele astea aproape, departe, aproape. Trebuie să smuți și feederarmul, că nu se mai pupă poziționarea lansetei. 4-2 e mai lung, 3-9 e mai scurt. Cam atât avem până acum. Ravenim. Măi, oameni buni, am intrat în ultimele 30 de minute de concurs. Am stat o trăsătură în 3 sferturi, am stat o trăsătură de un sfert de oră pe vad. N-am mișcat nimic, n-a vrut, nu s-a întâmplat nimic. Acum am revenit lipit de mal acolo unde mi-am nădit înainte să plec. Și bineînțeles că încet, încet mă apuc să strâng. În sfârșit a ajuns la o temperatură unde pot să-mi dau un pic fesul jos să-mi arăt freza asta dezordonată. Ce să zic? Mie mi-a plăcut. A fost o zi tare interesantă. Mă bucur că nu am luat lampă și sper că și Vărțoane o să aibă trăsătură până la final ca să putem să plecăm acasă amândoi fericiți. Asta e situația și pescuitul de iarnă, e foarte greu. Nu e ușor, mai ales când forțezi vara și primăvara, dar sper că anul ăsta să particip la cât mai multe concursuri, să-mi permită timpul. Sper să vă arăt pe canalul ăsta și când ridic o cupă, orice fel de cupă ar fi ea. Potențial simt că este, adică simt că m-am îmbunătățit față de anul trecut, ceea ce e foarte bine, pentru că încrederea în sportul ăsta contează foarte mult, deși anul trecut n-am realizat treaba asta, acum încet, încet îmi dau seama cât de mult contează încrederea și să știi ce faci și cum faci, ca în orice domeniu de altfel. Cam asta e. Dacă pentru o minune mai apare vreo trăsătură, o să aflați. Dacă nu, mulțumim că a stat cu noi până acum, o să urmeze premiera. Am ieșit și noi așa să ne aflăm în treabă, e clar că e totuși 29 ianuarie, peștele știe asta, noi nu înțelegem asta, aparent, dar cu bune curele a fost o partidă muncită, prima partidă, gata, s-a terminat. O partidă în care am pescuit exclusiv de pe modular, undeva la 90 de metri. Pentru mine e un plus, e un câștig, niciodată nu o să fie o pierdere, chiar dacă aș fi făcut lampă, tot m-aș fi bucurat că am venit. Hai să o dăm spre casă. Fix un crab de un minut, e crab la minut ăsta. O trăsătură și un liner am avut, atât s-a putut. Bă, îți miroase mâna la pește, a fost cald, te simți bine, dacă stai acasă te ofticai. Da, nu, n-am, puteam să iau și lampă și mă bucuram. Bă, ești, bă, să te vadă lumea. Aută-l, aproape un kil are. Cel mai important kil, kilul meu. 1,30, tată. Kilul meu, tată. Eliberează-l pe băiat. Mulțumesc frumos. Hai, mă, să-l... Du-te, bă, la vară să schimb toate neamurile. 1,30. Ce vorbești, mă? Vă mulțumesc tuturor pentru ziua de astăzi. Este primul concurs FMR din acest an și vreau să începem cu unul de aplauze pentru voi. Meritați! A fost o zi foarte frumoasă din punct de vedere al temperaturilor. În apă peștele s-a răzbunat un pic. Am zis 10, 12, 13 lămpi, au fost 16, deci am fost pe aproape, încă mai am simț. Dar știți cum e, până la urmă trebuie să conștientizăm că e iarnă, că nu putem încă să avem cantitățile din sezon.
Cred că v-ați bucurat cu toții să fiți aici și cam atât. În rest, vorbele multe sunt de pomană. Vreau să începem prin a mulțumi administrației Lacului Nucetu și magazinului Marele Pescar pentru susținere. Mulțumim mult! Așa, o să începem rapid cu locul 8, da? Avem și locurile 2 sectori premiate și tombola înainte de locul 1. O să fie bătaie mare pe tom. Te rog, vine cu spatele, mă, Adi, mâncați. Adi Vasile. Ca să... Așa vin șmecherii, cu spatele. Pe locul 7, aplauze, vă rog, pentru Mădălin Onaca. Bravo, dragule. Felicitări. Intrăm în locurile 1 sector, locurile premiate cu bani, voucher în valoare de 100 de lei de la Marele Pescar și câte o partidă gratuită din partea administrației Lacului Nucetu. Pe locul 4, aplauze, vă rog, pentru Mihai Gheorghe. Bravo, dragule, felicitări. Și am pentru tine așa. Pe locul 3, aplauze, vă rog, pentru Adrian Vasile. Mâncaia și Adidas și lui. Doamne aști, felicitări, băiați. Pe locul 2, vicecampion al zilei de astăzi. Aplauze, vă rog, pentru Alin Cimpoca. Bravo, man. Felicitări. Apropo, știți regula la tombolă. Cei care au câștigat premii în bani nu pupă tombolă. Tombola de astăzi merge către standul 15. Bogdan Oglean. Bravo. Am făcut pacheta. Gata. Pe locul 1 și campion al zilei de astăzi. Aplauze, vă rog, pentru Dragoș Nacea. Este! Felicitări, domnul Dragoș. Și am una bucată diplomă. Aici. Mamă, și cum ați ieșit? Hai de cap! Gata, dragilor, felicitări tuturor pentru ziua de astăzi, bravo! Ce mă, Boruțone, mă? Ești supărat? Deci, cu ce să încep? Înainte să vorbesc despre partidă, care s-a terminat așa cum s-a terminat. Deci, hai să facem Pun și eu coada de mincioc frumos, minciogul pe ponton. Ăla e pontonul meu acolo, frumos, elegant. Și l-am pus pe marginea din dreapta, da? Barca aia bătea vântul. Se plimba stânga-dreapta, stânga-dreapta. Au dat clanț. Vine barca și îmi prinde între buza ei și ponton coada de mincioc. Și face trosc și are așa o crăpătură. Una bucată. Pe urmă, metodul numărul 1, metodul numărul 2, numărul 3, numărul 4 și numărul 5, stuf. La final, și că să strâng și eu. Na, și n-am scos nimic cu el. Mă întreb până acasă ce mă mai așteaptă. N-a fost ziua ta. Păi n-a fost ziua mea, că e la vară ziua mea, dar e... Ce să zic așa în termeni academici, e belit. E belit în stuf, începem de jos. Hai. Atât s-a putut. Ceau. Pa. Adios.